Salutare și bine v-am regăsit la un nou video. Astăzi vreau să fac așa un video un pic mai diferit, în sensul că vreau să vă arăt aici grădina mea, ce cultiv, coridei așa un așa. Înapoi. Bun, deci vreau să vă arăt ce cultiv. Acum sunt probe anul ăsta, deci facem o probă, vă arăt imediat eu camera și vă arăt imediat ce cultiv aici la mine în grădină. E cam 90% bio. Momentan învârtim acolo, încercăm pe producția bio. De aia încerc să să încerc mai multe opțiuni, variante bio, să vedem unde reușesc în bio, unde nu o să trebuiască să băgăm și niște chimicale, dar încercăm pe cât posibil bio. Deja am văzut că ar trebui să și stropesc un pic. Da, vă arăt așa și ideea e că vreau să, nu știu dacă o să meargă, să-ți scrieți în comentarii, de la început vă spun să-mi scrieți în comentarii, să vedem dacă mai facem, deci continuarea, învățăm împreună, pentru că și eu învăț încă cultura asta de legume, pentru că știți bine că nu prea le am, dar învățăm, putem învăța împreună, studiem împreună. Dacă vă place acest tip de videoclip, mai facem. Dacă nu, continuăm cu treaba noastră. Aici acum iau camera și vă arăt, vă fac așa un tur, să vedeți cam ce am pus, cum am pus, ce arată, cum arată. Hai să luăm camera. Bun, aici avem prima dată cum, vorba aia, cum intrăm în grădină, dinspre curte. Așa, deci cum intru aici, am ceapă. Am avut acolo pusă ceapă mai din iarnă, e un pic mai mare buruian aici, pentru că aici n-am apucat să sap, dar vă vedeți în partea aia, am apucat, am săpat înainte de ploi. Aici s-a săpat, dar mai vorbim, ajungem și acolo și discutăm și acolo. Deci aia, vă ziceam, acolo am pus un pic de ceapă, aia am pus-o direct în arătură. Aici am avut arătură, am pus ceapă direct în arătură pentru ceapă verde, dar nu s-o cules toată și ulterior s-a făcut ceapa asta, e ceapa albă, adică galbenă, albă din aia, și acolo e ceapa roșie. Cu ceapa roșie n-am avut noroc anul ăsta, în sensul că pot să zic 50% din ea e ok și restul nu prea. În schimb, asta albă, ia uitați ce bulbi faini au, mari, sănătoși, ia uitați, super fain mi-a ieșit. Anul ăsta am pus cu arpacic, adică știți care e arpacicul, ei ceapa micuță, de aia stopată de anul trecut și o plantez. Am înțeles că nu e prea ok treaba asta cu arpacicul, cea mai bună variantă ar fi cu sămânță, așa că o să cerc și cu sămânță să vedem diferența între arpacic și sămânță. O să încerc să pun diferit, adică nu să pun diferit, să pun două, să pun în partea asta arpacic și în partea asta să pun cu sămânță, să văd care ar fi mai ok. Bun, continuăm, deci aici v-am zis că e ceapă albă, nu e așa multă, că momentan asta e pentru consum propriu, dar ne gândim și la ceva mai serios. Ia uitați, vedeți? Ceapa roșie arată binișor, are bulb mare, aici cum a fost săpat, are bulb destul de măricel, dar ceva mi-a mâncat-o, ia. Ceva mi-a mâncat-o și ceva boală sau nu știu exact, ceva melci sau ce să află în pământ. Aici am avut anul trecut vie, deci în partea asta am avut vie anul trecut și în partea asta au fost, nu mai știu ce am avut, tot ceva legume, dar foarte puțin. Acolo mi-am pus niște copaci. Pom fructifer mai exact, nu copaci. O să ajungem, mergem așa, mergem în partea stângă și ajungem în partea aia. Aici în partea asta am pus niște pepeni plăcintari. Varianta asta am aflat numai anul ăsta, pot să zic, mai în toamnă. Până acum știam de altă variantă de pepeni plăcintari, pentru cei care știu, ludăi, ăia am un pic în partea aia. Noi așa le ziceam, dar mai se mai zice într-un fel, dar nu mai știu, bostani parcă, sau nu știu dacă ia bostani, nu știu, 100%, nu prea mai am cu astea, deci pun poză, că așa după poză o să știu. Nu m-am uitat ce avem pe aici, făcut ceva, face ceva, nu face nimic, face flori în ce, văd că se întinde. Atâta flori avem. Aici am furtunul de la sistemul de irigație, ajungem și la sistemul de irigație. Acum noi chiar nu avem nevoie de sistemul de irigație, care l-am pregătit pentru grădină. Anul ăsta, după cum vedeți, cam tot a doua zi, a treia zi am avut ploi. Am dat și drumul la irigație. Aici avem niște pepene verde, adică lebeniță, pepene roșu, pepene verde, nu știu cum se zice corect, dar noi zicem lebeniță. Mă gândesc că toată lumea știe care deja acolo. Salata aia e pe mejdă cu vecinul și acolo pe mejdă cu vecinul avem pusă zmeura, aia e pusă de mine zmeura. Și mi-am pus niște mure, cam așa mare arată murele respective, dar nu cred că mi s-au prins. Sau cel puțin nu dă semne să fi prins. Deci aici v-am zis că-s pepinii,
Numai că-s două soiuri. Cred că aici s-a combinat. Inițial am pus un soi, nu mi-a răsărit. După aia am zis că pun alt soi. De fapt, nu. Prima dată când am pus, mi-au mâncat viermele de sârmă, foarte multă sămânță. Pentru că v-am spus, am mers pe varianta bio. Și am resămânat și văd că am pus două soiuri. S-au ieșit din primul soi, a ieșit și pe ăsta al doilea soi. Nu mai știu exact, dar oricum nu mă deranjează. Îl spui, probabil nu trebuia să pun rândul ăla din mijloc ca să se poată extinge cele două rânduri. Bun. Aici am două rânduri de... Am vrut să am două rânduri de vinete. Am primul rând și al doilea rând până la un pic mai bine de jumate. Deci două rânduri de vinete. Am gogoșari, am ardei capia, ardei din alalt, nu mai știu cum îi zice, gras. Acolo mergem încolo. Deci v-am spus că aici am smeură deja, avem producție de smeură. Tu culegi acum și eu vreau să filmez, să vadă lumea că hai să filmăm aici, să vedem producția de, și apoi continuăm acolo în partea aia. Să vedeți. Aici avem producția de smeură. Deci avem smeură și dovlecei. Da? Deci avem dovlecei, ajungem și la dovlecei imediat. Ajungem și la producția de dovlecei. Eu? Aici avem vinetele care le-am copilit cât de cât, nu prea mă pricep eu, dar văd că și-o refăcut familiile înapoi. Normal, ăsta ar trebui rupt jos. Și din coace. Sau aici n-am copilit cum trebuia, oare? Cred că aia era varianta. Văd că aici deja dă să facă fruct. Sau mi se pare mie. Eu nu sunt mare cunoscător de legume. Învăț. V-am spus că învăț. Anul ăsta, cred că nu l-am. Ăsta trebuie să-l luăm jos de aici. Nu l-am luat eu. Deci nu l-am copilit cum trebuia. Uite aici ce de fructe face. Aici deja se fac mai multe fructe. Ia uitați. Super. Să fie primul an în care fac și eu. N-am mai avut vinete până acum. Am avut niște atacuri de Colorado, după cum se vede. M-am mâncat din frunză, dar le-am combătut. În prima fază, vă spun sincer, am zis că mă duc pe varianta bio, dar în prima fază m-am dus cu un pic de... Hai să le luăm și astea jos. Asta cred că deja e alt soi. Mi se pare că e alt soi. Cu mospilan. Le-am dat un pic de mospilan, vă spun sincer, de altă dată vecinul are aici cartofi și cred că după cartofii lui și-o făcut. Ia uitați-o. Opa! Ce facem aici? Sper că nu ți-ai pus ou. Nu și-o depus ou, dar vrem să scăpăm de ea. Bun. Vinete, anul ăsta am cumpărat. Rândul ăsta e cumpărat. Și aici mi-am pus și eu. Deci aici e sămânță pusă de mine. Sunt plante crescute de mine, sunt mai mici. După cum vedeți, astea sperăm că... Deci eu sper să am producție dublă. Adică prima producție să-mi fie pe plantele cumpărate și a doua producție să am cât de cât pe planta mea. Nu știu exact cum dau roadele, de aia am zis că încerc, învățăm împreună. De asta v-am zis, ajungem imediat și la apă să vedem cât o plouat azi noapte și ieri. Azi noapte, de fapt. Avem și primele semne de la ardei, aici am copilit eu cumva, cât de cât, nu mă pricep eu chiar așa bine, dar am mai văzut niște videoclipuri, am mai văzut pe la alții, am mai copilit, cred că ar mai trebui să le mai iau din frunză, dar numai eu. Vedem, ce mai ziceți și voi în comentarii, poate sunt unii cunoscători, poate îmi scrieți și mie, mă mai ajutați și pe mine. Avem, încep să facă roadă, începe să dea roadă. Ia uite aici sunt cam multe. Ăsta cred că n-ar trebui să fie aici. Nu-l las. Nu de alta, dar vreau ca toată energia plantei să se ducă în sus și la ramificație. Vreau să avem sus leguma cât mai bine dezvoltată și cât mai sănătoasă. De aia am încercat să copilesc. Am încercat. Așa, aici avem niște gulii. Cu guliile e o mică, pot să zic, problemuță, pentru că am mult fluture alb de varză, sau cum îi zice la ala. Ia.
Nu știu dacă se vede pe cameră, dar e plin. Nu știu cu ce pot scăpa de el. Am dat, când a fost mai mică planta și încă nu a avut gulia formată, deja are gulia formată aici, am astupat-o un pic cu pământ, cum am săpat pe lângă ea. Sper că nu e problemă, sper, nu știu 100%, ar trebui să se mai ridice în sus. Vedeți? Am dat înainte să aibă leguma formată, când a fost mai planta, am dat un pic de mospilanș aici. Dar acum nu mai dau pentru că are deja leguma formată și nu vreau să intre în leguma respectivă. Așa că nu știu încă cu ce să dau, dar încă mă documentez și o să văd. Poate avem ceva cunoscător mai bun ca mine și îmi scrieți în comentariu. Aici mai avem încă, cred că ăsta e ardei gras. Bă, sincer, vă spun, nu știu exact nici eu. Acolo știu că e capia. Acolo e gras 100%. Acolo, de fapt, cred că primul rând și ăla în continuare de la vinete e gras și aici e ardei capia și ardei... Mai este din ăla, nu mai știu exact cum îi zice. Că-s... Gogoșari. Nu, ardei capia și gogoșari. Sau invers, gogoșari și ardei capia. Ceva de genul. Aici avem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tufe de lebeniță încă. Astea-s pusă separat. Normal, inițial aici e partea unde am vrut să cresc lebenița, dar nu cred că trebuia să pun iarăși pe mijloc, zic. Se poate întinde, vreau să le aduc în mijloc. Deși știu că la lebeniță nu prea îi place să o manevrez. Nu prea îi place. Aia de acolo am pus-o numai așa. Deci vă spun sincer, sămințele alea de acolo care mi-am arătat prima dată, le-am pus numai așa, zic, bă, dacă iese, dacă nu. Că era un loc liber. Și am zis că nu vreau să lăs niciun loc liber, vreau să umplu toată grădina. Și aici chiar mi-a rămas un loc liber, de vreo 1, 2, 3, 4 metri, cam așa. Și zic, bă, ce să pun? Și am pus cam, nu știu dacă a trecut o săptămână, dar cam așa, de vreo săptămână am pus niște cartofi. Mi-am pus niște cartofi. Dar i-am pus așa, numai am zis că să nu fie loc liber. Pentru cartofi noi. Nimic, pentru nimic altceva, doar cartofi noi. Dacă o să fie, să fie, dacă nu... Aia, dar fă că deja ies. Uitați, să vede rând. Unul aici și unul aici. Bun, aici avem ardei iuț. Nu știu dacă nu i-am pus destul de aproape de alalți. Sper că nu. Ia, opa, opa. Iote, iotel. Cum stă în sus el. Opa, ăsta e dublu. Oi. Dacă ar avea și puterea dublă, fii atent. Am deja ardei iuț. Avem și dovlecei. Dar mare s-a făcut ăsta. La dovlecei. Ăla oricum îl iau acum înainte să mergem. Îl recoltăm, facem recoltă. Deja am avut recoltă de dovlecei. Aici ies alții de la ploaie și ăstea am înțeles că aș putea să-i copilesc fără nicio problemă. Cel puțin frunzele de jos s-ar putea lua din ele ca să se mai și aerisească un pic. Aici avem un rând, am arătat de ardei iuți până mai încolo. Dovlecei roșiile care trebuie să le fac neapărat să-i ridic sus. Trebuie să le ridic sus și să le copilesc. Astea n-am apucat să copilesc deloc pe ele, vă spun sincer. Dar avem deja fruct. Pentru că roșii ai fruct. Avem. Avem, numai trebuie neapărat să le pun, să le ridic, pentru că nu e ok să atingă frunza pământul. E ceva boală, din câte am înțeles. Anul trecut am mai cultivat roșii, dar astea sunt un pic supărate. Se zice că pot fi supărate și de la ploaie sau de la afide. Afide nu au, sunt curate, că le-am tot verificat eu, dar nu au, sunt curate. Nu avem afide, deci poate fi de la prea multă apă sau de la prea puțină apă. Acum ce-i drept apă că am primit, s-ar putea să fie de la prea multă apă. Și le-am dat cam multă apă, inițial, după cum am studiat eu și am ăsta, e ok să dai odată la 3-4 zile. Aici, după cum am zis, am pomi, aici am, cred că ăștia sunt meri, da, meri, 2 meri, 2 peri, 2 cireși, un cireș mișto uscat, merg încolo. Aici am dovlecei, adică pepini, cu sămânță fără coaje. Deci sămânța fără coaje. Am încercat să pun. Din ăștia o să vreau să fac ceva foarte frumos, doar sămânța îmi trebuie de la ei. Am acolo o tufă, trebuia să fie între fiecare copaci, câte o tufă, dar nu mi-e și peste tot. Aici avem, de-a lungul, avem pătrunjel, morcovi, fasole. Mă, la fasole asta, vă spun sincer, l-am pus-o numai așa, să nu am locul ăsta liber. Între copaci am zis că vreau să ocup spațiu. Prima dată am vrut să pun niște... Să face ceva.
Am vrut să pun niște iarbă, să fie frumos între copaci, dar zic, bă, e primul an, al doilea an, bag ceva frumos între ele, pac, să face. Acolo, în schimb, îmi pare foarte rău, dar încă nu-i târziu nici acum. N-am pus nimic aici. Aici am un loc liber de vreo 2 metri. Un metru jumate, așa. Hai să vă arăt și porumbul. Am așa, mi arată mie porumbul în grădină. Cam asta e. Am zis că e măricel, e bine. Arată binișor. Hai să mergem repede, că nu ne mai ține bateria mult. Că am venit să filmez, dar nu prea am baterie. Aici avem părul. Îmi cumpăr acolo. Fasolea frumos, acolo un cireș. Și aici unul mi s-a uscat. Și acum mi s-a mai uscat încă ceva. Vă arăt imediat, aici avem sfeclă roșie. Neapărat sfeclă roșie. Și ardeiuț. Ardeiuț. Asta a fost prima tură pusă de ardeiuț. Ăștia încă văd că nu fac. Deci o să trebuiască să vin să sap neapărat. Acolo am apucat să sap, v-am zis, înainte de ploi. Aici au venit ploaia, n-am mai apucat să sap, dar o să fie și vreme bună și ne apucăm și de treaba asta. Că nu-i mult. Nu-i mult de săpat. Într-o două ore, o oră bună, e gata. Aici avem un piersic. Alt piersic. Și aici un cais mi s-a uscat. Ăla e ok. Și ăsta mi s-a uscat. Care ar fi motivul? Nu-mi dau seama. Că atins. Ba, mă. Bina mea. Când am săpat aici prima dată, l-am atins un pic cu sapă, așa am zis că nu o să aibă nimic. Și uite că... Eu zic că singurul motiv ăsta ar putea fi. L-am atins aici un pic cu sapă. Și se uscă. Deci, l-am omorât. Vorba aia, eu te-am făcut, eu te omor. N-am vrut teaba asta să o fac chiar numai. Chiar n-am vrut doi pruni. Și pepinii neapărat. Pepinii cu sămânță fără coaje. Ba, mă, ce fac deja flori. Sper să-mi facă cât de mulți. Sămânța îmi trebuie de la el. Ca să pot să mă extind. Dacă mă gândesc bine la anul, cred că pun toată grădina cu sămânță din asta fără coaje. Aici avem niște gulii. Ia, vedeți, cam în stagiul ăsta le-am dat și la primele ale mai mari. Cam în stagiul ăsta, așa de plantă. Astea doar am rămas niște sămânță și am băgat-o așa. Să și vede, cred că. Albă și roșie. În stadiul ăsta le-am dat la ale un pic de mospilan. Și astea au fluture din ăla alb, cred că le dau și la astea. Aici avem gulia roșie. Și aici avem de ăsta, ludău. Aici a pus ludăi. Dovlecel precintar, dar varianta aia veche, care o știți. Încă aici am avut ceva, nu știu ce-a fost. Aici soția s-a ocupat, nu eu, și nu știu exact ce-a fost semănat. Acolo, pe primul rând, se vede foarte puțin. Dar avem pătrunjel. Asta e pătrunjel pentru frunză. Ala, acolo ceva m-a arătat, ceva m-a arătat prima dată, ăla e pentru rădăcină. Aici avem mărar. Mărarul a răsărit destul de bine, așa ne-a răsărit și anul trecut. Frumos tot, când a fost după stagiul ăsta, cam încă o săptămână după stagiul ăsta, încă o creștere cam un pic mai mare. Acum ce să zic, are un 10 cm, nu, cred că are 10, un 8 cm. Cam la vreo 12 cm, a început să se uște, nu știm nici. Și mai avem aici, asta iar trebuie să mă ocup de ele. Avem rozmarinul. Mamă, ce-mi place asta, ce-mi place să gătesc cu chestia asta. Deci tot e bio. Vedeți? Grătină pusă, tot e bio. Asta nu e ok. Asta trebuie combătută neapărat. Asta e foarte alergic. Știți bine ce e, nu trebuie să vă zic. Și avem și busuioc, frunză de busuioc frumos, busuioc până mai încolo. Trebuie să vin să o curăț, mai ales cu ploat. Acum se poate privi foarte frumos. Mamă, ce... Ce bine miroase busuiocul ăsta, mamă, ce bine miroase. Bun, nu ne punem acum să facem curat. O să venim în alte zi. Cam asta ar fi grădinuța mea. Și să-mi spuneți dacă vi se pare ok filmarea. Și dacă continuăm, ce mai fac eu pe aici? Dacă mai dau cu sapa, dacă mai dau cu nu știu ce, dacă fac aia, să filmez și de aici. Dovlecei vi-am arătat? Da, vi-am arătat dovlecei. Și încă o chestie ce nu v-am arătat, am trecut pe lângă el. Hai să mergem rapid, că mai, cât mai ține bateria. Castravete. Da, mi-am pus 5 sau 6 cuiburi, le-am pus în cuiburi. Și a ieșit unul singur. Ce am uitat să pun, am văzut la multă lume,
la multă lume. Am mai eu și eu la unul altul și am văzut că pune și fir de porumb. Unu, două fire de porumb. Cred că se urce pe ea sau nu știu de ce, dar ci că le place porumbul la castraveți. Nu-i bani, e bine și eu pentru lanul. Nu știu de ce nu mi-e și numai o tufă. Oricum, să fii cu minte, să crești mare, să ne produci castraveți. Cam asta să fie, hai că culegem dovlecei ăia, îi ducem în casă. Nu de alta, dar dacă lăsăm să facă mai mare, nu mai e bun. Uite-l. Iotel, bio, ea nost, făcut, crescut de noi. Avem și bibilici. Ia uite. Bibilicile, nu știu cui sunt. Aici nu mai avem. Aici alt dovlecel. Nu. Gata. Bun. Cam atât o să fie și cu acest video. Nu uita să comentezi acolo. Dacă continuăm cu videoclipuri de la mine din grădină, așa o să și punem numele, la Mihu în grădină. Sau nu. Dar eu zic că ar fi o chestie interesantă să vedem continuarea și dezvoltarea plantelor respective. Pe mine astea mă interesează, astea de aici. Și v-am spus, dovlecei, vreau sămânță de la ele. Sămânță și să văd producții, ce scot, cum scot, dar nu vă spun mai multe. Rămâneți pe canal și o să vedem următoarele chestii. Până data viitoare, numai bine, rău la nimeni.